Discutăm astăzi cu Clotilde Armand, candidată Alianței USR Plus, susținută și de PNL, la primăria sectorului 1. Bună ziua! Este a doua candidatură după cea din 2016, când au lipsit doar câteva voturi pentru a deveni primarul sectorului 1. Clotilde, astăzi ești europarlamentar. Foarte mulți oameni nu înțeleg de ce renunți la această poziție pentru aceea de primar. Care este explicația? Este o promisiune din 2016. Am promis că voi câștiga această primărie și voi face din sectorul 1 o capitală europeană. E foarte bine, chiar esențial pentru un primar de capitală să aibă o experiență europeană. Nu numai că înțelegi care este viziunea europeană și care sunt standardele europene, dar în plus beneficiezi de experiența foștilor primari ai capitalelor europene, care des își termină cariera politică fiind eurodeputat. Nu trebuie să reinventăm apa caldă în București. Celelalte capitale din Europa s-au confruntat cu aceleași probleme ca și noi. Chiar dacă acum mai mult timp, traficul, lipsa parcărilor, poluarea, lipsa de investiții, lipsa de curățenie sau lipsa de siguranță. Fiecare a găsit o soluție și este de mare valoare să aflăm cum. Și acest lucru, în coridoarele Parlamentului European, ai acest tip de discuții. Clotilde, vorbești de o capitală europeană, de Pactul Verde pentru București, de investiții importante. Ai o mare ambiție pentru București sectorul 1. De ce ar crede oamenii în promisiunile tale? Eu nu le cer oamenilor să mă creadă pe cuvânt. Eu le cer votanților să analizeze ce a construit fiecare candidat. Ce a construit în viața lui, ce competențe are, ce valori are, ce decizii a luat în trecut, ce carieră profesională a dezvoltat. Eu personal sunt un manager care a condus echipe mari de mii de oameni, cu bugete de sute de milioane de euro, într-un mediu competitiv, exigent, transparent. În cariera mea am progresat mereu, am mers mereu mai departe. Nu m-am reconvertit un politician pentru că nu aș mai avea o carieră în altă parte. Acum, în calitate de primar, vreau să fiu un primar care construiește, care aduce echipele pe care le conduce, pe care le voi avea în subordine, la un alt nivel, care va ridica București la un alt nivel. Primarul PSD explica faptul că nu a putut face investiții, spunând că USR l-a blocat. Așa a fost? Vă invit să vă uitați pe site-ul primăriei și să vedeți toate investițiile votate de Consiliul Local. Consiliul Local sectorului 1 și-a jucat rolul. USR a avut, USB a avut o treime din acest Consiliu. Toate investițiile care au fost propuse și care erau corecte, decente, au fost votate. Multe au fost votate la inițiativa noastră. Vorbim, de exemplu, de acest spital regional, multidisciplinar, care a fost inițiativa noastră în 2016. Atunci, nu știu dacă vă amintiți, era problema cu spitalul de Arș. Și noi am spus că trebuie un singur spital multidisciplinar care să fie și viitorul spital de Arș împreună cu spitalul de urgențe. Toate aceste investiții sunt votate. Dacă vă cautați pe internet, o să vedeți mai mult de 1 miliard de lei de investiții votate. Dar după ce au fost votate, nu s-a întâmplat nimic. Orice investiție urmărește două etape mari. Votul, cu indicatorii macroeconomici, tehnico-economici, și apoi realizarea, implementarea acestor investiții. Problema n-a fost la vot. Și v-am spus, acest lucru este foarte ușor de verificat. Problema a fost la realizarea investiției, la implementarea investiției. Chiar pot să spun că în momentul în care voi ajunge și vom avea oameni profesioniști care vor ajunge în partea executivă a primăriei, vom avea deja o listă imensă de investiții de dus la capăt, fără să mai avem nevoie de votul Consiliului.
Așa că problema a fost de implementare, nu de vot. Vreau și să spun un detaliu, faptul că astăzi puteți să verificați ce s-a votat, puteți să vizualizați ședințele Consiliului Local, puteți să citiți procesele verbale care sunt disponibile pe internet. Acest lucru se datorează tot USR-ului. În 2016 ai fost primăriță o noapte, ceea ce nu a fost destul pentru a schimba Bucureștiul. De data aceasta, clasa politică veche a promis că nu va mai fi luată prin surprindere. V-au pus piedici până acum? În 2016, o noapte a durat ca sistemul să reacționeze. Acum, sistemul și-a luat măsurile din timp. Trebuie să fac față proceselor intentate de primarul actual, de directorul general al ADP-ului, pentru faptul că fac public achizițiile primăriei, pentru faptul că fac public niște date publice din SICAP, SEAP, din Registrul Comerțului. Eu fac ce am promis. Le spun cetățenilor ce se întâmplă și sunt procese care mă hărțuiesc. Am vorbit și de cel în care mi se cer niște daune de 113 milioane de lei. Și sunt mai multe procese. Tudorache mi-a intentat 2 procese, ADP. Sunt mai multe. Trebuie să fac față presiunilor din campania actuală. Corturile sunt vandalizate și semnalate ca fiind neautorizate, ceea ce nu este adevărat. Banerul nostru, singurul baner al nostru, a fost dat jos și au fost presiuni asupra firmelor care se ocupă de publicitate electorală în București. Trebuie să fac față calomniilor. Am suferit calomnii la care nu mă așteptăm. Numele meu este legat în mod inexplicabil de Becten. Nu am absolut nicio legătură cu firma aceasta. Nu m-am întâlnit niciodată cu oameni din firma aceasta, nu am contracte cu firma aceasta, nu cunosc pe nimeni din firma aceasta. N-am fost în România, nici când s-a semnat contractul, nici când s-a derulat. Am venit din străinătate ca să fiu director general la firma Egis în septembrie 2013. Bechtel a plecat din România în martie 2013. Nici măcar nu există suprapunere temporală. Este ca și cum aș fi acuzată de atentatul din 11 septembrie pentru că un an mai târziu m-am dus la New York. Clotilde, ai dus o luptă foarte grea alături de asociații de cetățeni împotriva puzului coordonator al primarului Tudorache. De ce v-ați opus acestui plan urbanistic? Trebuie să înțelegem că acest puz nu permite dezvoltarea sectorului, ci îl mutilează. Înainte să reușim să suspendăm avizul de mediu, acest puz coordonator permitea construcția de blocuri de 6 etaje, un parcul Herăstrău, 27 de hectare din parc, și în pădurea Băneasa, 101 de hectare din parc, și transformarea, de exemplu, a bazei ProRapid, un spațiu de birou sau un mall, nu mai știu. Vrem să construim cartiere noi în sectorul 1. Vrem o dezvoltare urbană cu planuri urbanistici care să prevadă investiții imobiliare corecte. Orice investiție trebuie să prevadă școli, trebuie să prevadă accese suficiente, parcuri și utilitățile de bază. În cartierul Greenfield, acest lucru nu s-a întâmplat. E un exemplu. Trebuie să remediem această situație. Îl vom obliga pe dezvoltatori imobiliari să creeze accesele necesare. Grădinița, școală. Vom discuta pentru a realiza în acest cartier utilitățile care trebuie să existe, utilitățile de apă. Bineînțeles că nu vom închide cele 2 accese care există la ora actuală, accesul prin pădure. Nu îl vom închide, îl vom restricționa
va fi doar pentru rezidenți. Vom vedea, vom avea un dialog cu locuitorii din Greenfield să vedem dacă îl restricționăm ca să fie doar luni pentru vineri, dar în niciun caz nu vom face ceva care va veni împotriva intereselor locuitorilor din Greenfield. Ce va fi radical schimbat în primăria sectorului 1 cu tine ca primar? Prima luptă pe care o vom duce va fi pentru a eradica corupția. O să le spunem celor care până acum s-au ocupat de interese private să se ducă în privat, dacă asta este obiectivul lor. Această luptă va fi una dificilă, mai ales că va fi o presiune a mafiei imobiliare, a alte interese. Dar o să o ducem până la capăt. Apoi vom schimba metodele de lucru, vom digitaliza primăria, vom vrea să fim cât mai eficienți în a-i servi pe cetățeni. Pentru asta va trebui să-i ascultăm, să înțelegem care sunt nevoile lor. Vom fi într-un dialog permanent cu grupuri de inițiativă civică, cu asociații de cetățeni, cu mediul privat care aduce veniturile de care toată comunitatea are nevoie, care aduce acest dinamism economic fără de care moare un oraș. Atunci, acest dialog permanent, acest focus, faptul că cetățeanul și firmele, companiile care aduc venit în comunitate vor fi centrul nostru de atenție, asta va aduce o mare schimbare. Am vorbit de digitalizare, eu n-aș dori ca angajații și nici cetățenii să se sperie. Vom face acest lucru într-un mod ușor pentru toată lumea. Cetățenii nu vor avea de suferit, pentru ei va fi mai ușor. Cei care sunt mai puțin digitalizați vor fi acompaniați ca să le fie ușor. Nu vrem să creăm dificultăți, vrem să fie mai ușor pentru ei când vor interacționa cu primăria. Și pentru angajați, eu asta am făcut timp de 20 de ani. Am schimbat procese, am modernizat echipe, mereu am îmbunătățit procesele de lucru și felul în care lucrăm, pentru că asta este competiția și dacă nu ne adaptăm, murim. Dar asta am făcut mereu luând în cont faptul că forța unei echipe sunt oamenii. Nu putem să-i lăsăm, să-i abandonăm pe parcurs. Ai menționat multe proiecte pe care le ai pentru întreg mandatul, dar aș vrea să știu ce se poate face în primele luni sau primul an de mandat cu Clotilde primar. Așa cum am spus mai devreme, avem o listă întreagă de investiții care trebuie duse până la capăt. Sunt investiții în domeniul sănătății, care este primul nostru obiectiv. Nu pe hârtie, ci cu acțiuni. Atunci vom avea de realizat investiția în acest spital. Spitalul regional va trebui să vedem dacă păstrăm locația din sectorul 1 sau dacă cealaltă locație care a fost identificată este mai bună și va trebui să identificăm echipele care vor putea proiecta acest spital, echipe care vor fi și din România și din afara României, pentru că trebuie să avem experiența necesară pentru acest spital. Primarul s-a gândit că va crea o companie, va recruta pe cine va găsi și acest colectiv creat ad hoc va fi capabil să conceapă un spital la standarde europene, multidisciplinar, de urgență. Înseamnă că primarul n-a înțeles despre ce este vorba. E ceva extrem de complex de făcut.
Nu e vorba de a asfalta o stradă, că nici măcar asta nu știe să facă. Nu e vorba de a face autostradă, care este un proiect mai complex. Este un spital la un standard foarte înalt. Trebuie echipe, trebuie colective, un colectiv care deja a făcut acest lucru. Sunt puține colective în Europa care știu să facă acest lucru. Noi va trebui să-l identificăm, să fie o echipă împreună cu proiectanți din România, ca să avem acest spital de care avem nevoie. Atunci, sănătate, educație. Sunt foarte multe studii de fezabilitate care au fost făcute pentru reabilitarea școlilor, care nu sunt autorizate ISU, care, în caz de cutremur, sunt un pericol pentru copiii noștri. Va trebui să ducem la capăt aceste investiții care nu au fost realizate. Sănătatea, educația, apoi infrastructura. Infrastructură la nivel de străzi, cum am spus. Sectorul 1 are străzi neasfaltate. De fapt, este sectorul din București care are cele mai multe străzi neasfaltate. La capitolul infrastructură pun și parcări subterane. Străzile noastre sunt sufocate de mașini, care creează și un pericol. Copiii noștri nu pot să se ducă la școală pentru că sunt obligați să se ducă pe carosabil, că trotuarul este invadat de mașini. Infrastructura de mediu. Avem acest proiect Promenada Verde, 44 de kilometri de piste biciclete, baze sportive, spațiu verde. E vorba de sănătatea noastră. Perdea forestieră care trebuie recreată ca aerul să fie mai curat. Vorbind de infrastructură de mediu, vor fi toate aceste parteneriate public-private pentru a trata în mod corect deșeurile, care trebuie mai întâi colectate selectiv, apoi sortate și apoi reciclate. Aceste lucruri se fac prin parteneriate care trebuie de la început gândite, discutate și lansate. Sunt încă multe lucruri. Evident, o parte din oamenii care ne ascultă vor să audă și au dreptate, pentru că așa ne-am născut, investiții în patrimoniul nostru, nu numai patrimoniu verde, dar și patrimoniu construit. Vrem să redevenim o capitală culturală cu un cinematograf. Au fost multe cinematografe, oamenii țin la ele, cu centre culturale de cartier. Trebuie să fim la nivelul ambiției noastre de capitala sud-estul Europei. Ai vorbit mai devreme de echipe și de oameni competenți. Cu ce echipă vine Clotilde Armand, primar, alături de USR Plus și cu susținerea PNL la primărie? Alexandra, sunt două echipe. Este echipa care va veni în Consiliu și care nu e susținută de PNL, în Consiliu suntem în competiție cu PNL-ul, dar competiția este un lucru bun, fiecare trebuie să fie mai competent, mai bun, mai convingător decât celălalt. Eu cred că USR vine cu o echipă extrem de bună, oameni care cunosc problemele cartierele lor, oameni care s-au profesionalizat, cum este Oliver Păiuș, care știe extrem de bine cum funcționează acest consiliu local. Este echipa care va vota, da? Care va fi partea legislativă a primăriei. Apoi este echipa care trebuie să preia partea executivă. Aici ne vom baza pe echipele actuale, care pentru mulți sunt oameni bine pregătiți. Sunt 3000 și ceva de oameni. Da? Este o echipă mare. Sunt mii de oameni. Evident că va trebui să schimbăm o parte din din managementul acestor echipe. Oamenii sunt, cum am spus, bine pregătiți, dar trebuie impulsionați. Trebuie să schimbăm viziunea lor, trebuie să schimbăm direcția care a fost până acum. O să spunem, până acum regulile au fost ce au fost, acum se schimbă. Vrem să fim
Primăria, obiectivul ei și obiectivul echipelor din primărie este să îi servim pe cetățeni, să eliminăm complet corupția, să avem mereu în cap ce este mai bine pentru comunitate. O să avem concursuri deschise. Știm deja că avem niște persoane competente care vor să vină și să lucreze la acest proiect, dar aceste persoane vor fi în competiție cu cei care vor vrea să candideze. Va fi o competiție deschisă, va fi meritocrație și sunt convinsă că și oamenii din primărie își doresc să devină niște profesioniști mai buni. Mereu oamenii cu care am lucrat în trecut au avut de câștigat, pentru că în momentul în care nivelul tău de profesionist, nivelul tău profesional se ridică, primul care câștigă ești tu. În final, care este mesajul tău către susținători? De ce să voteze Clotilde? Va fi o campanie electorală neobișnuită. Vom fi mai puțin prezenți pe stradă decât în campaniile trecute. Avem nevoie de mobilizarea fiecăruia pentru a transmite mesajele noastre la cât mai mulți, la prieteni, colegi, cunoscuți, familie. De data asta învingem.